Bună dimineața, dragii mei, după cum știți, acum suntem în Indonezia, este ultima zi. A fost o experiență minunată, mai ales pentru că prețurile sunt rezonabile. Ce pot să vă spun? Este chiar foarte frumoasă plaja, nu mă așteptam să fie chiar așa de curată. Deci aproximativ cu 800-900 de euro poți să stai aici liniștit o săptămână fără să ai probleme cu bani.